Pensiunile de pe malul românesc al Dunării sunt pline de turiști veniți din toate zonele țării. Se bucură de liniște, soare și de plimbările cu barca pe fluviu, mai ales că în zonă sunt de vizitat o mulțime de obiective turistice. Ne-am dorit de mult să venim la Dunăre și în sfârșit am ajuns. Este superb. Locația este minunată și servirea la fel. Ne bucurăm aici de priveliște, de piscină, de tot. Ne place aici, deci chiar e frumos și de mult ne-am dorit să viu la Eșernița să fac un sejur și să mă dau vaporul. O să vizităm 6 obiective importante: Tabula Traiana, Chipul lui Decebal, cazanele mici și mari, Mănăstirea Mraconia, Tabula Traiana, am spus, Grota Veteran, care este închisă, și Peștera Ponicova, și mai sus, la limită, avem o placă memorială în cinstea lui Secenii, care a regularizat cursul Dunării. Într-o altă pensiune, oaspeții se relaxează la piscină. Mulți sunt români veniți să-și petreacă vacanța în țară. Este foarte frumos. Vin acasă o singură dată pe an în concediu. Noi suntem stabiliți în Anglia de 10 ani. Este superb aici, după cum am spus. O locație extraordinară, o singură dată pe an, vă dați seama, încerc să-mi petrec concediu în România, pentru că este foarte frumos. Zona este superbă, noi am venit din Anglia în concediu pentru că ne era dor de țară și este pentru prima oară când văd Dunărea, este prima oară când văd zona asta. Nu se compară cu ce altceva am vizitat noi în Europa. Am fost prin Malta, am fost și în Tenerife, am fost și prin Austria, dar ca România nu e niciuna. Sunt și care stau 7, 8, 9 zile. Unii vin clar să se relaxeze. Cei din orașele mari vin doar pentru relax. Ceilalți care vor un pic activitate au ce să facă. Ziua la piscină, plimbări cu barca, drumeții, poate să viziteze locurile din zonă. Și cum pensiunile sunt pline, bucătarii pregătesc pentru oaspeți cele mai delicioase bunătăți. Pregătim ciorbă de pește, saramură de pește, ciorbă de perișoare, supă, cremă de legume, de ciuperci, coaste cu sos barbecue, mușchiuleți. În această perioadă, în clisura Dunării, pentru o noapte de cazare, tarifele pornesc de la 250 de lei și pot ajunge până la 500-600 de lei camera pe noapte, cu mic dejun inclus, cu acces la piscină sau plimbări cu barca.